Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog, sunt aici alături de Larisa. Bună! Astăzi avem un challenge cu jelly beans. Vom lua pe rând fiecare culoare. Vom face hârtie piatră forfecă să vedem care o să aleagă prima. Cine o nimerește pe aia proastă să-i fie de bine, cine o alege pe aia bună să fie sănătoasă. Bun, ne desfacem. În caz că ne vine să borâm, avem aici punga pregătită. Să vă spun și câteva arome, așa ca să... Bun, aromele sunt așa: pește stricat, șosete împuțite, ficat cu ceapă, gândac de la împuțit, Mamă, nu cred! ouă stricate. Vezi cum mi-a dat lacrimile? Păi și nu știu ce brânză, cred că e asta, nu știu. Să vedem. Și aici avem și din acelea bune cu piersică, smoothie de banane, tort, nu știu ce mai pe aici. Nu stau să le știu, că toate o să vedem în timpul vlogului. Bun, avem aici prima culoare, cele albastre, nu știu ce gust au, o să vedem imediat. Hai să facem piatră forfecă hârtie, să vedem care începe prima. Hai. Ea o să aleagă prima, te rog. Hai, amândouă dată, da? Lasă-o ție că poate ea mea. Păi de ce nu? Hai să facem pe rând, gen. Nu mai bine? Păi nu, ca să nu știm. Amândouă dată. 3, 2, 1 și... Mentor. Eu palme mentor. A da? La fel. Simt și acum gustul în gură. Trecem la cea de-a doua culoare. Hai să vedem care e ea prima. Dar sunt la fel? Da. Hai. Stai, din nou. Tot eu aleg prima. O aleg pe asta. Hai. Hai. No. Ce mi-a rămas mâna? Și-a mea a fost cu gust oribil, dar de ce le-am prins amândouă la fel? Bolută, ce gust are, vezi? Mam! Cred că e pește ăsta. Cred că asta a fost peștele de fapt. Ce să mănânci, mă, din asta? Că n-ai cum, n-ai cum. Ce oribile e. Oprește. Mamă, de Ales? oribile, nu încercați. Deci eu vă spun să nu încercați. Cine începe. Haide. Jelly beans, astea care le-am luat eu. Dar nu vă recomand nicio ediție, că îmi dau seama. Dă mie să aleg. Alege. Mi-e frică, bă, să mai... Mi-e și frică să o bag în gură. Mă gândeam că deja scuip. Ia-ți-o ce să Băi, e oribilă, e oribilă. N-ai cum să-ți iei așa ceva în gură. Deci dacă miroși asta, zici că am omorât un gândac de la verde puturos afară. Îmi dau picioare, dacă nu... Chiar vomit afară. Am ales. Acum să vedem cine începe. De ce fac eu? Mamă. Opa. Nu miroase nimic acum. Hai, Bun. Asta la o parte să nu scuipăm pe astea. Trage pungulița aici, aveți? Oh. Da, un pic Dacă cât are gust de căpșuni, de la deci asta nu, vine... da. Hai. Bun. Mamă, ăsta e peștele. Ăsta e peștele. Mamă. N-ai, mă, cum să stai cu ele, mă, mai mult de 2 secunde, n-ai. Ăla e pește. Al tău ce a fost?
Nu știu, dar mai în gura am așa ouă stricate, pește, gândac de la puturos, nici eu nu știu ce mai am în gură. Oribil. Mamă, n-ai, bă, toate sunt așa. Le reclamăm pe aia. Hai să vedem. Deci sunt oribile. De Acum, data asta a ales ea culoarea, a luat unele roz-roșiatice, na? Să vedem care alege prima. Mi-e și frică. Eu chiar nu-i credeam pe ea când Da? vedeam că fac așa. Asta e un pic mai roșie, asta e un Da. pic mai roză. O iau pe asta. asta a fost rea. Ha. Mamă! Mamă, cât de bună e! Mamă, zmeura aia aprinsă. Ia. Deci știți gândacul la puturos care îl găsiți peste tot la verde? Mamă, ce-o... Mamă, ăsta e oribil, măcar. Mamă. Îmi pute gura rău de tot. Mamă, cât de urât vrea să-mi pun Deci exact gândac de la puturos, de la verde. Când mă uitam la alții la vloguri, când făceau challenge-uri cu chestiile astea, eu chiar nu credeam, dar de data asta le dau dreptate. Mi-a rămas așa cum a gustul după 5 minute, deci mai pot, am un gust oribil în gură. Deci am nimerit amândouă pe aia proastă. Avem aici următoarea, este cu puțin galben până ea, nu știu ce o fi asta, sper să nu fie muc ceva, dar eu probabil vom vedea imediat. Pe ea să facem... Ah, da, hai să alegem. Care alege prima? Alege ea prima de data asta. Mi-e și frică. Bă, și mie acum să... Mi-e și frică. Vreau să frumos. Hai. Ma, ce-a fost asta, mânca? Dar de ce nu am la fel? Pentru că Nu înțeleg. le-am luat la fel. Identice. Mamă, cu... Probabil sunt mai multe, dar nu știu cum să le aleg, nu știu cum să fac. Mamă, dar e oribil. Mamă. Uh, Mamă, îmi dar vine ce-a așa fost? Îmi vine pe gât. Se pare că și de data aceasta am nimerit stricate amândouă. Nu vă recomand, v-am zis. Trecem mai departe. Hai. De ce faci mereu așa? Așa să nimerește. Că terminat și noi la anul. Hai. Ia alege prima. Aoleu. Mi-a lăsat-o mie pe asta mai neagră. Ai fost totul prima. Ce e? Ea! Bombă direct a pus. Eu n-am ținut-o mult. Mamă, cum miroase aici! Mamă! Ăsta cred că a fost ficat cu ceapă. Nu știu ce a fost, dar Are gust de ceapă la sfârșit. mi-a venit odată așa și după că... Nu vă recomandăm așa ceva, nu faceți așa ceva acasă. Nu. Nu, mamă, deci ce gust am în gură, oribil, rău de tot. Eu n-am ținut-o mult. Îmi vine greață de aia și ca untură pe aici. Ăsta a fost sigur fica cu ceapă. Ba, pare că și de această dată am nimerit-o pe aia stricată. Avem mai multe de aceeași culoare și nu știm care e aia, care e aia. Mai departe, e oribil, nici nu mai îmi vine să mai continui, dar ăsta e challenge-ul. Hai. O să aleg eu prima. Mi-e și frică, naibii. Nici nu știu ce să aleg. Astea nu știu cu ce gust sunt. Hai să vedem. Mame, ai lăsat mie pe aia mai... Mestec cu puțin în gură, ea, după ce o mestec, abia atunci a simt gustul. Eu și frică să mai mestec. Nici n-am mestecat până acum. Se pare că s-a dus să vomite. Bun, trecem mai departe. Hai să vedem.
Eu aleg prima și le-am luat pe cele maroni. O aleg pasta mai închisă. Ma. Sper să fie aia bună întreaga ta. Nu când miroase mai nimic. aproape. Nu Hai. miroase a nimic. 3, 2, 1 și... Cappuccino. Mm. Mm. Mamă, de zici că Mamă. beau cappuccino. Chiar zici că beau cappuccino. Mamă, ce gustoase e. Trecem mai departe. Eu am nimerit-o pe aia bună acum. Mamă, dar chiar zici că e cappuccino de la original. Hai. Așa, da. Iar aleg eu prima. Hai să vedem. Le luăm pe astea. Hai să le studiez un pic. O iau pe asta. Pe să fi nimerit-o pe aia bună. Bine că am și eu helul ăsta, a belei 50. Mamă, de ce asta e oribilă? Ui, cum miroase asta? Bă, dar la început e un gust de la frumos și după Aoleu, ți-o dă. Mamă, asta a fost oribilă. Mamă, te miroase în mâini, Nu te așa. mă lasă-mă. Uite cum miroase mână. Nu vreau să știu. Deci punga asta miroase a câine de la mort în puțin pe asfalt, nu știu cum să... La un câine să mănânce asta, nu mănâncă. Tocmai așa. Sau la porci. Iar am nimerit. Mamă, dar cum miroase, bă. Deci am nimerit două pune. Eu am impresia că e cel mai de-alea proaste și vreo 5 și de-alea bune. Cred că așa e, n-ai cum. Hai să aleg eu acum, da? Hai, alege tu. Ha. Am ales deja altă culoare, hai să vedem. Ia alege prima. Hai să vedem. Mamă, ce miros vine de la punga asta. Direct un dau. Gomă. Cineva asta am nimerit la fel. Uitați, avem mai multe. Din fiecare culoare. Eu am crezut că sunt 10 fix cu 10 fix. Dar nu. Mamă, deci asta a fost aia cu ouă stricate, zic eu. Mamă. Ah, n-ai. Nu știu dacă e vreuna bună. Una am nimerit din toate. Și eu la fel. Mamă, deci e oribil. Nu încercați așa ceva acasă. Deci, din prima de când ai mușcat, te-a terminat. Hai să trecem mai departe, să vedem ce mai alege. Da mie? Te las pe tine, alege. Bine. Mamă, eu sunt curioasă de aia, mă arăt ce gustoare. Sunt la fel? Da. N-au. Nu au nicio picătură pe ele, nu? Are una aici și una aici, o picătură. Picătură. Da. Da. Hai. Mamă. Deci eu aleg prima. Astea sunt alea cu tutti frutti și una nu știu pe ce. Mamă, mi-e frică, la ris. Vezi că e una mai închisă și una mai... Deci mi-e frică. 1, 2, 3 și... Mamă! Mamă, E ce bună? bună e! Mamă, vanilie de-aia puternic. Nu, e bună rău. Gata? Bă, nu știu că să faci de nimerim amândouă mereu la Și a fel. dat la fel? Vanilie de-aia? Da. Data asta am avut amândouă noroc. Hai și bine. Am avut noroc sau nu? Nu, a mea e bună. Mănâncă. Nu, aia cu alea. Ce gust are? Ce urât miroase punga aia! Mamă. N-am mănâncat. Mea n-a fost bună, dar nici rea. Eu aleg prima.
Nu știu ce gustul avea. Nu iau pasta la ris. Mă ciocliu fi. 1, 2, 3 și... Tort. Bă, da, chiar e gust de tort, ca lumea, așa, nu... Ce miroase? Mamă, ce e ăla mâncat? Ce miros, măi, frate? Nu pot să Eu am mănânc. prins o baia cu Nu tort. pot. E bună rău. Scârbos rău. Îmi miroase vanilie. Cafea de-aia dimineață. Ai văzut că faci cafea? Cappuccino. Gen, căfriș. Am ales ultima pereche de bomboane. După aia au mai rămas de culori diferite și o să închidem luăm ochii, așa, nu? câte una, cu ochii Eu de închiși. acord, da. Da. La sfârșit, câte una, atâta, nu mai iau mai multe, că mă distrug de tot. Bun, hai să facem piatra foarte hârtie. Iarăși eu, a 5-a oară sau a 6-a, nu mai știu asta. O iau direct pe asta, nu știu ce gust are, dar mă rog. Stai așa să nu au asta la o parte, am umplut-o de scuipat aici. Mamă, știi ce miroase asta? Mi-e rușine să zic pe live. Băi! Doar miroase așa un pic. Da. Aoleu, mama, haide. 3, 2, 1 și... Oh my god. Am nimerit piersica. Scuipă pe aici, vomit aici. Am sfârșit ceva bun. Ce? Mamă. Bă, dar astea care sunt bune chiar sunt gustoase. Ia uite. Ia. Oh! Ce e? Nu știu Cireașă? ce e, dar e prea bună. Piersică, cred. Bun, și acum cu ochii închiși, alegem câte una. Hai să vedem care. Da? Cu ce scuipat. Ia, ce ceas! Ia, că a picat pe piciorul meu. Da, mie că mi-ai picat pe pat. Hai, dă-i. Hai. Acum cu ochii închiși amândouă odată. Hai, stai. Hai. Gata? Am ales pe asta. Oh. Ah! Să vedem. Hai, E rău. 1, 2. 3, 2, 1 și... Mamă. Mamă! Te unge pe suflet. Ia, că Vă zic băgăm eu, iarăși. fraților. Mamă, ce dracu fi fost asta mâncat? Nu știu ce a fost, dar Bună. a fost oribil. Ia să vedem ce a fost asta. Culoarea noastră. Hai, ia, care o fi. Alb. Hai să vedem. Bun, cam asta a fost și vlogul, nu vă recomand așa ceva. Mai faci partea a doua? Nu. Iertați-ne. Eu vă spun așa, dacă vreți partea a doua, 100 de like-uri, eu altfel nu mai fac nimic. Deci la 100 de like-uri ea o să vină. Să mai facă și partea a doua cu altă ediție de Jelly Beans. Mamă, dar astea A fost. oribile, oribile. Nu vă recomandăm așa ceva niciodată. Noi suntem aici să vă distrăm pe voi. Voi nu trebuie să faceți asta. O facem noi pentru voi. Ne asumăm. Clar o să mi fie rău. Da. Deja Deci m-a nu luat. vreți să știți cum miroase punga aia. Mă ia de șapă aici. Cam asta a fost vlogul. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați subscribe și să distribuiți cât mai mult pentru a vedea și prietenii voștri. Așa m-a ajutat și pe mine. Și dacă vreți, lăsați în comentarii opiniile voastre și știu ce să fac pe viitor. Vă pupăm și pa!